Peste 50 de copii s-au jucat de-a gândirea. Elevi participanți la cursurile opționale ale programului Educational International Mind Lab s-au întrecut în jocuri logice la Olimpiada Mind Lab România 2009. La Olimpiada Mind Lab România 2009 au participat elevi de la școli din București, Sibiu și Pitești. Competiția a adunat la masa de joc cei mai buni jucători de abalone, dame, octi și coridor. Dezvoltăm gândirea logică, gândirea critică, gândirea creativă a copiilor, pornind de la joc. De jocul, hai să-i spunem, este o păcăleală de fapt pentru copii, însă este modul în care ajungem la inima lor. Noi pe joc construim și dezvoltăm abilități care le vor fi necesare copiilor în viața lor de copil și în viața lor de adult. Câștigătorii competiției vor alcătui echipa care va reprezenta România la Olimpiada Internațională Mind Lab de la Veneția din vara acestui an. În Italia vor concura cu cei mai buni elevi jucători din lume care studiază pe baza metodei Mind Lab. Am avut de multe ori surprize în a descoperi copii care în cadrul învățământului formal au fost considerați ca fiind slabi la învățătură, să se descurce excelent în cadrul programului Mind Lab. Programul Mind Lab este aplicat din 1994 în școli din peste 40 de țări ale lumii. În România a fost introdus de curând alături de alte cursuri extrașcolare. În program sunt implicați elevi cu vârste între 4 și 14 ani. Prin metoda de învățare Mind Lab, profesorii încearcă dezvoltarea abilităților cognitive ale copiilor. Prin jocuri de gândire atractive, unele dintre ele inventate de psihologi, elevii au oportunitatea de a-și îmbunătăți gândirea, logica, inteligența emoțională și chiar abilitatea de a se descurca în diverse situații sociale.